Și eu m-am bătut cu era mai Buddha mult și atunci Dumnezeu. Taci că vorbește Dumnezeu, futu-ți morții mătii. Fii atent, la început eram mai mulți Dumnezei și, înțelegi, trebuia să domine unul, că nu se putea fără un rege, fără un Dumnezeu suprem gen David, nu se putea. Și a trebuit să mă adaptez la situație. Așa că am deschis eu un război de ăsta nenuclear, dar putea fi și nuclear, că Dumnezei au superputeri să creeze ce vor ei, așa v-am creat pe voi. Am făcut o luptă de-asta. Fii atent, la început m-am bătut cu Allah. Allah era el mare, șmecher, țutan, era negru, era negru ăla, și eu eram alb și eu alb fiind mândru, pe vremea aia uram țiganii, bă, și când l-am văzut pe Allah ăsta, cine morții lui, că n-auzesem de el, n-aud eu, nu știu, bă, au fost mai mulți Dumnezei, acum că sunt eu suprem, vin la mine și se milogesc și citesc Biblia și plâng. Și cu care m-am bătut eu cu ăia, care că și ei, Hota, Dumnezeu, Hata vreau să zic, nu Hota, dar Hota mi-a intrat în cap că o vedeam acum. Am și eu o hotă. Fii atent, în gură. Ce să zic? M-am bătut cu Allah ăla, bă, pe viață și pe moarte, bă. De unde dracu? Că și-a chemat trâla de țigani, adică sfinții lui, morții lui. Și eu, când i-am văzut, pe ce am făcut? L-am chemat pe Sfântul Petru și pe Sfântul Petru. Pe Sfântul Petru și pe Sfântul Petru, corect. L-am chemat pe Sfântul Petru și pe Sfântul Andrei. Sunt băut la ora asta. M-am drogat așa cu superputeri. Și da, ce să zic. L-am chemat pe Sfântul Petru și pe Sfântul Andrei și el își chemase târla de toți zeii și sfinții și morții lui ce mai are pe acolo. Nu, toți negri, bineînțeles. Furau telefoane. Și bă, ce dracu să se întâmple? A început el, suferea la mine, Hata mă împingea. Domne, ce vrei? Dar nu mă împingea el. Făcea de-astea cu sfinții măsii, cu sfinții lui, înțelegi? Făcea, ai mă, ce faci tu? Ești mecher, a? Făcea la mine, ești mecher. El nu se gândea că eu doar dacă mă gândeam la el murea. Așa, nu i-am dat importanță. Și i-am chemat pe ăștia doi, bă, dacă îl vedeai pe Sfântul Petru, băi, nu-ți imaginezi. Sau pe Sfântul Andrei, călărețul fără cap. A venit pe cal de la alb frumos, cu coama în flăcări, gen iadist, pizdist, și avea o cruce în formă de X în spate, minusculă, cu care tot arunca, zici că era bumerang, și se întorcea la el și dădea, și se întorcea la el și dădea. Și așa am bătut 100, nu eu, Sfântul Andrei și Sfântul Petru. Ei au bătut 100 de sfinții între ghilimele al lui Dumnezeu între ghilimele Allah. Acum Allah ăsta e morții lui, l-am trimis în exil din rai. Că în rai s-au petrecut toate chestiile cu Dumnezei. În rai au fost toți Dumnezei de la început, până am cucerit eu raiul. Am fost ceva gen împăratul Traian. Numai că pentru mine s-ar potrivit Dumnezeu. Și mi-a rămas mie numele de Dumnezeu. Apropo, pe ei îi cheamă Allah, înțelegi ce vreau să zic. Și pe Buddha ăsta era mare șmecher om, că levita. Că bă, Buddha ăsta era de fapt un WC mare. El chiar vrea să devină zeu. Și l-am omorât pe până la urmă. Se ruga la mine într-un. Aveam inbox-ul plin de mail-uri de la el. Doamne, Doamne, fă-mă, Allah, fă-mă, Doamne, Doamne, ceva, un sfânt, orice acolo. Mă, Dumnezeu. Și m-am gândit să-l fac aia, mă, că-l fac și pe fraierul ăsta un zeu. Mă, futul lângă cum l-am făcut zeu, se răzvrătea împotriva mea. Vedea prostul că poate să facă lucruri cu mintea și chestii și se credea puternic, mă. Ce crezi? Dar el nu știa că eu sunt Dumnezeu suprem și că la puterea mea nu are nimeni puterea mea, știi? Eu sunt nemuritor. Băi, și Jegu a venit la mine, m-a împușcat pe la spate cu un glonț de argint, că numai cu argint poți robi un Dumnezeu. Dar știi, eu sunt Dumnezeu, dacă nu sunt întors cu spatele. Uite, tocmai îmi sună telefonul. Dar aș vrea să termin, așa că nu mai termin. Sună ca baranul de Crăciun. What the fuck, ce sonerie? Ca bradul de Crăciun, bă. Deci, cine crezi că putea să fie? Cine crezi dracului să-l bată că m-a sunat? Allah, mă! Bă, m-a sunat și a început să mă înjure țiganul, dracu. Bă, m-a făcut cu uns, m-a făcut așa ca uns, m-a înjurat. Bă, de acolo din exil, de unde l-am trimis eu. L-am trimis în iad, apropo, acolo e exilul. Acolo oamenii nu intră, că nu-i las eu. Intră în rai, dar avem și în rai prizonieri de ăștia în închisori mentale. Adică eu mă uit în capul lor, intru în mintea lor și le zic, bă, tu stai nemișcat, doar mănânci, bei, te cași pe tine și te piși pe tine, dar
să te caci cu un miros plăcut și să te piși cu gust de Fanta. Înțelegi? Ca să-l bea Năstăsescu. Și da, cam asta e povestea. Ce dracu să mai zic? A sunat la ăsta imediat. Și mi-a zis, băi, ai uitat să-mi iei puterile. Și fac eu, măi, fraiere, n-am uitat să ți le iau. Vreau doar să auzi ce vorbesc supușii tăi despre tine, ce te măscăresc, că nu le dai un semn de viață. Vreau doar atâta de la tine, să-ți las puterile. Oricum le ai deja, că nu poți să scapi. Și da, pe Buddha asta, la început numele lui era Elijah. Dar m-am străpun și în el. Bă, era numele Am gândit VC să-l întâi, transform. bă! Mă cac pe el, să-l transform în Budă. Și de atunci lumea știe că îl cheamă Buddha. Eu i-am dat numele ăsta și toată lumea știe că îl cheamă Buddha, toți știau că îl cheamă Elijah. Dar m-am gândit eu așa să dau comandă la toți oamenii să nu mai știe că îl cheamă Elijah și că îl cheamă Buddha. Și de atunci toată lumea, Buddha, ce faci, Buddha. Da, și îl cheamă Buddha. Ați înțeles povestea mea, dragi credincioși? Cri. Frumos din partea voastră. Deci, fii atent, cine e aici în conferință? Defaulta 1, mort. Năstăsescu, între mort și viu. Îl las așa ca să se chinuie. Și Ștefi, străpunsă de pulă, glumesc. Nu e străpunsă de pulă. Dar E de ce? străpunsă de resentimentul. E străpunsă de fericire și noroc. Pentru că ea nu m-a înjurat deloc în conferința asta. Și dacă mai mă înjură cineva din conferința asta vreodată, o să mă răzbun pe voi. Știți când? La 18 ani când împliniți. Mai e mult de așteptat în cazul tău, Năstăsescu. Dar o să mă răzbun. Hai, 6 ani mai sunt. am ieșit. 5.